Invitat la zilele Craiovei, Traian Băsescu a avut o întâlnire cu fermierii dolgeni, dar până să ajungă la prefectură, unde s-a ținut întrunirea, s-a oprit puțin pentru a-și aminti de gusturile copilăriei. Cine-i cu alvița? 3. 3 și 3. Un susan și o alviță. Să vă pun la pachet să vă servesc așa cum trebuie, domnul președinte. De când eram mic n-am mai mâncat. Nu vom putea avea producții stabile în lipsa unui sistem de irigații extins, dar este clar că statul trebuie să investească în a poziționa infrastructura care să alimenteze cu apă chiar și sistemele mobile de irigație. În al doilea rând, și la ora asta avem mere, roșii, pepeni din Turcia, din Polonia, iar la Tăbuleți și la Călăraș stăteau pe marginea drumului. Mi se pare o a doua prioritate crearea unui sistem de depozite regionale în care fermierii să-și livreze marfa, pentru că hipermarketurile niciodată nu vor cumpăra de pe marginea drumului. Un alt lucru care mi se pare foarte important, niciodată nu veți deveni bogați din agricultură dacă vă bazați doar pe producția de materii prime agricole. Cred că obiectivul trebuie să fie să-și dezvolte linii de procesare pe cât posibil în mediul rural. Noi nu vom scoate din sărăcie mediul rural atâta timp cât nu se produce o mică industrializare în mediul rural. Uite, îți dau un susan. Ai aici un susan. Plecat de la întâlnirea cu fermierii, Traian Băsescu nu a mai apucat să-și amintească de gusturile copilăriei. Uite, o alviță. Să rămână, mulțumesc și succes în alegere. Mulțumesc, sănătate!